Aparatul protector distruge 99% din virusurile și bacteriile care se află în mediul în care este plasat aparatul. El are două funcții majore, funcția de producere de ozon și funcția de producere de ion negativ. Funcția de producere de ozon este funcția care face ca să fie produs ozon care prin intermediul acestui tub, de exemplu, poate să parcurgă un vas cu apă și în felul acesta ozonifică apa, dar de asemenea dacă scoatem acest furtun va trimite ozonul în aer, în spațiul în care acest aparat se află și făcând acest lucru, ozonul, care este o moleculă de oxigen 3 extrem de reactivă, neutralizează virusurile, bacteriile, agenții poluanți din aer, din apă sau din fructele și legumele care sunt plasate în apa care se ozonifică. Foarte eficient, neutralizează pesticidele, neutralizează nitrații, nitriții din carne, deci ne ajută să avem și alimente de o calitate mai bună, aer care să fie decontaminat de poluanți, din care să fie eliminați agenții patogeni, virusurile și bacteriile. De asemenea, dezodorizează, elimină mirosurile neplăcute, fie din camere, fie din frigider, de exemplu, sau alte spații, precum spațiul din mașina auto. Îmbunătățește de asemenea funcția de ozonificare, îmbunătățește de asemenea cu oxigen, fie apa pe care o bem, fie aerul pe care îl respirăm și este o funcție care se folosește în spații închise și care necesită apoi ventilarea spațiilor. A doua funcție este funcția de creare de ioni negativi. Este o funcție care creează acești ioni negativi și ionii negativi sau anionii sunt ioni care sunt extrem de benefici pentru sănătate. Ei se găsesc în natură în preajma pădurilor, în preajma căderilor de ape naturale. Ionii negativi au nenumărate beneficii pentru sănătate, una dintre ele fiind faptul că ne ajută să ne relaxăm și să combatem stresul și radicalii liberi. Aceste două funcții, aparatul le realizează într-un mod foarte eficient, fără a folosi substanțe adiționale, numai prin intermediul tehnicii electronice foarte performante pe care o conține.